La mulți ani și bine venit 2022! Am zis să începem cu o serie de episoade foarte faine și mișto despre casa ta. Deci despre ce vom vorbi în următoarele 4 episoade va fi bucătării, dressing-uri, zona de noapte și zona de zi. Astăzi este primul episod în care vom începe cu bucătăriile. Deci să-i demarăm anul în forță! Bucătăria este cel mai complicat element dintr-un apartament sau o casă. Nu toți fac bucătării foarte des în viața lor, deci una, două bucătării cred că sunt maximum ce ai făcut în viața ta. Sau poate niciodată ai cumpărat un apartament cu bucătărie gata făcută. Când vine vorba să o comanzi și să o gândești custom-made, ca sub măsură, exact pentru tine, apar probleme. Pentru că trebuie să vii cu un brief bine pregătit și trebuie să ai la îndemână toate echipamentele care le-ai utilizat și le vei vrea să le utilizezi. Astăzi bucătăria nu este doar pur și simplu un spațiu în care gătim, dar este un spațiu și de socializare, și este un spațiu în care mănânci, un spațiu în care petreci timpul sau cine știe ce vedetă de Masterchef vrei să devii. Deci, hai să-ți povestesc puțin care sunt elementele cheie într-o bucătărie și de unde începi și unde trebuie să ajungi, pentru că este o cale lungă și deseori durează și jumătate de an și 8 luni până îți vezi visul împlinit. Da, la Ikea poți să o găsești mai rapid, dar Ikea nu-ți face exact cum vrei tu lucrurile, de aceea apelăm la producători din Italia și astăzi suntem la Poliform acasă să-ți arătăm acest, să zicem, guru al bucătăriilor, cum să-ți faci visul împlinit și care etape trebuie să le treci până ajungi să te muți în bucătăria ta și să gătești și tu o ciorbiță sau cine știe ce cozonac de Paște. Să începem! Bucătăria mereu are în componență 3 elemente cheie despre care trebuie să ții minte. În primul și în primul rând vorbim despre zona murdară sau curată, cum ai vrea, așa și o spui, vorbim de chiuvetele în care aduci produsele de afară, de un magazin și le aduci și le speli, le pregătești, poate le depozitezi în zona uscată sau în zona murdară. Mereu, lângă acest spațiu, trebuie să ai recomandabil undeva 50-60 cm, în cazul dat fiind o insulă, am avut un 70 cm în care poți să vii cu acele bagaje sau pungi, le pui aici, le scoți și le faci o prespălare. E de dorit dacă ai niște cartofi sau ceva înainte de a fi depozitate sau puse spre preparare direct. Uite ce au făcut aici Poliform. Deci ei au pregătit efectiv o zonă cu un șanț decupat în marmură, întrucât când speli sau faci apa să nu cadă peste tine, și au mai pus un grilaj destul de mobil care poți să-l utilizezi și separat pe blat sau aici ca să poți să speli lucrurile deasupra la chiuvetă fără să te deranjeze tare. După aia avem zona depozitării și în zona depozitării mereu trebuie să existe frigidere și dacă ai posibilitatea să faci congelator și frigider, cum e cazul acesta, în care noi avem și un congelator și un frigider side by side. Zona cea mai importantă și cheia la toată bucătăria este plita în care noi gătim, plus cuptorul sau cuptorul cu microunde în care noi pregătim acele cupturi sau acele mâncăruri. Între ele, mereu trebuie să existe spațiu suficient ca să poți să prepari. Deci, gândește că ai luat din frigider produsele, le-ai adus în zona de prespălare, le-ai spălat, le-ai organizat și le-ai pregătit pentru tăiere. Între chiuvetă și între plita de gătit, numai decât este important să ai un jur de 70 cm. 60 este un minim necesar, pentru că acele preparate, acele produse trebuie să le tai, să le pregătești, să le servești și după aia să le pui în plită sau în tegaia sau în vasul de preparat. Poți să integrezi și un ochi sau un ochi pentru gătirea acestor vase mari sau preparatul ăla în care gătești mai asiatic. Deci, bucătăria este cumva sufletul tău și inima ta, în care tu vrei să gătești produsele care ești învățat. Nu uita de un aspect important, mereu la îndemână trebuie să ai și prize, pentru că prizele sunt elementele cheie, pentru că avem foarte multe aparate care sunt aici, sau cine știe ce telefon sau alt tip de aparat care necesită încărcare.
Trecem la partea cu organizarea spațiului. Deci, poate fi L, două linii, deci paralel față în față, ori U, da? Sau insula și undeva un element înalt, despre care vom vorbi puțin mai târziu. În cazul dat, noi avem o bucătărie în formă de U. Minusul acestui organizări este când tu ești cu spatele la masa care este în centrul bucătăriei sau tu gătești mereu și alergi dintr-o parte în alta de la bucătărie, plusul mare că vei face multă mișcare. Aici avem o insulă și în cazul dat noi avem corpul înalt, avem insula care este predispusă către socializare. Încă o variantă de organizare în bucătărie sunt acești pereți înalți în care sunt amplasate toate spațiile cumva tehnice utile. Deci, în cazul dat aici avem frigiderul, cuptorul, microundele și zona de preparat este în partea stângă, zona de murdară sau de curățare este în partea dreaptă. Deci poți să ai varianta în care plita cu inducție și chiuveta se află în două locuri diametral opuse, dar între ele numai decât trebuie să existe frigiderul. Uite, această bucătărie este în formă de L și avem două chiuvete. Deci nu a interzis nimeni să ai două chiuvete sau două frigidere sau două mașini de spălat, doar depinde de tine și de tipul tău de viață. Avem o chiuvetă mai mică în care noi vom spăla fructele sau legumele murdare, le vom pregăti pentru a fi gătite sau poți să ai și o chiuvetă pentru spălarea vaselor mai mari sau dacă ai salate mai multe de gătit. Deci poți să ai și două chiuvete, atenție, poți să ai și două frigidere și poți să ai și două mașini de spălat vase, doar de tine depinde cum le faci. Tehnologiile moderne vin la pachet cu tot felul de soluții de închideri și deschideri a ușilor. Una dintre cele mai noi și cele mai probabil utile soluții este Pocket Doors. Ce e asta? Uite aici. Deci, în spate la Pocket Doors tu poți să găsești foarte multe lucruri utile, dar care nu utilizezi în fiecare zi. Cum ar fi în cazul dat cuptorul și cuptorul cu microunde sau sertarul cald, plus depozitări. Ca o piesă deschisă este super utilă. Colțul în bucătărie este cam lucrul cel mai complicat să-l rezolvi. Vorbim de două piese de mobilier care se unesc într-un colț și mereu spațiul din spatele acestui colț este greu accesibil. Tehnologia modernă vine la pachet cu soluții în care tu poți, în cazul dat, să ai acces la toate depozitările care le ai și în așa caz nu pierzi nici un centimetru din depozitarea din acest colț. Tehnologia modernă mai vine și cu tot felul de lucruri electrice, se deschid singure, apeși. De ce? Pentru că ți-e comod. Gândește că eu am acum un vas în mâini. Cum? Ce fac? Vreau să deschid sau... Ai văzut? Se deschide singură. Deci este un sertar acționat electric la o dată la apăsare și este făcut foarte comod ca să poți să ajungi la toate piesele sau lucrurile care le depozitezi în bucătărie. Unul dintre zonele importante într-o bucătărie este zona în care poți să mănânci. În cazul dat, noi avem o masă rotundă atașată la o insulă, foarte des întâlnită și dacă ai loc să o faci așa ceva, este perfect. Pentru că nu întotdeauna vrei să scoți masa aia cu farfuriile alea mereu și atunci mănânci dimineața sau seara în grabă și îți trebuie această masă. Dar la ce trebuie să atragi atenția este că această înălțime este nestandardă. Deci vei avea aproximativ o cotă de 95 cm de la pardoseală și atunci scaunul pe care șezi trebuie să fie undeva între scaunul normal de dining și scaunul ăla de bar. Deci, în cazul dat, sunt aproape 67 de centimetri care îți permite să ai o înălțime perfectă în care să stai bine și să mănânci. O șmecherie de la Poliform aici au introdus varianta asta mai Chinese style. Știi, când ai sharing table, în care ai pus ceva în interior, poți să rotești masa și să împarți cu oamenii pentru că distanța sau dimensiunea mesei este prea mare pentru a ajunge în capul ăla să iei ceva gustos. Deci, încă o variantă pentru ce te-ar ajuta un Pocket Doors este să mai capeți puțin spațiu. Să arăt cum. Gândește că ai un spațiu în care ai o masă, o extensie a mesei, în care poți să gătești. Exact. Deci dacă n-ai spațiu suficient, un Pocket Doors te poate ajuta
să rezolvi această situație apelând la o masă extinsă, cum este aici, în cazul dat. Ce texturi poți să ai la bucătărie în ziua de azi? Marmură, melamină sau sticlă, metal, aluminiu, MDF vopsit, lemn, furnir natur. Recomandarea noastră legată de texturile sau finiserele bucătăriilor este să fie cât mai mat și cât mai curate. Evită cât posibil lucrurile lucioase, pentru că lasă degete mereu pe ele și nu arată prea bine în timp. Dar, atenție, nu ignora astăzi și melamina. Înainte, melamina erau materiale foarte prost făcute sau neorganizate, dar astăzi îmbinarea tehnologică sau laserul care îți permite să-ți faci îmbinări la colțuri foarte faine, îți permite să accesezi o gamă mult mai largă de texturi și finisări, reducând prețul esențial al bucătăriei finale. Există mai multe tipuri de mânere sau deschidere. În cazul dat, dacă observi, este o linie neagră, așa făcută în tot capătul, care este capătată datorită unui profil din aluminiu negru. Mulți producători zic mâner gola, dar el îți permite ție să ai acces ușor și în timp să nu se strice partea de sus la sertar. Dacă vrei să simți masterchef în bucătăria ta personală acasă, atunci trebuie să te gândești că trebuie să aduci o bucătărie semi-profesionistă la tine acasă. Uite ce s-a întâmplat aici. Această bucătărie are toate echipamentele necesare pe spate, începând de la expresor, cuptor cu microunde, cuptor cu abur, cuptor normal, frigidere, care sunt amplasate unul în stânga și este o mărime din aia 75 de centimetri și unul în dreapta, care poate fi congelatorul pentru depozitare mai lungă, plus bucătăria care are toate zonele organizate. Elementul central și cheie aici se află zona în care tu gătești și poți face un show din ăla televizat, gen Masterchef dimineața la un TV. Un sfat practic pentru tine, deci nu uita de prizele pentru echipamente. Deci gândește că poți să ai 4, 5, 6, 7 echipamente și de obicei proiectează arhitecții, pun prizele în spatele echipamentului. Și gândește că dacă trebuie să-l scoți sau se întâmplă ceva, trebuie cumva să scoți echipamentul, să-l scoți din prize. Recomandarea mea este să te duci jos și jos, sub soclu, în spate, să amplasezi toate prizele, pentru că toate echipamentele au un cablu de 1,5 m, 2 și e suficient să le conectezi acolo. Și dacă chiar vrei să schimbi echipamentul, nu trebuie să dai bucătăria jos sau să schimbi ceva, te-ai dus jos, ai dat soclul jos, plinta jos, te-ai dus, ai scos în prize și ți-ai scos echipamentul. La o bucătărie este un lucru foarte important partea de jos, în care tu cumva trebuie să ai acces, să faci curat, dar totodată să te apropii foarte bine de bucătărie. Înainte acest loc, acest soclu sau această distanță de plintă era mereu 10-15 cm. Nu înțelegeam din ce cauză, pentru că e suficient să fie și 5 sau 6, inclusiv când deschizi sertarele de jos. Vezi piciorul meu unde stă? Sau aici, când te apropii și gătești, piciorul tău stă sub un 7 cm înălțime, este suficient ca să poți să te apropii foarte aproape de bucătărie. E foarte important într-o bucătărie să ții minte de evacuarea aerului viciat, acel produs de la gătit. Și ai ori o hotă suspendată care poate deveni un element de poliț sau decor, ori ai o variantă în care hota este integrată inclusiv în plită și este evacuată prin spate sau pe jos sau, cine știe, cu un cărbune introdus înapoi în aer filtrat. Bucătăria este foarte importantă să fie organizată bine și atunci când ai un din ăla estetism și toate lucrurile sunt puse la punct, în care îți permite să ai la îndemână prize, condimente sau sarea, piperul care este aproape încât tu poți să-l deservești, sigur că e și o provocare în care trebuie să ai curățenie la ea acasă cu toate elementele puse cap la cap și e vorba și de sentimentul tău personal. Sper că am făcut puțină lumină în așteptările tale legate de bucătărie și ai aflat multe lucruri noi, interesante și cu mici detalii care contează.
Nu uita de like, subscribe și comentarii, pentru că așa lucrează algoritmul YouTube-ului, așa ne ajuți pe noi să devenim mai mari, să știi mai mulți, să afli mai multe informații corecte și interesante. Let's be design!